evident, să ajute organismul. Pacienții cu diabet trebuie să fie atenți în special la glucide. Glucidele sunt exact pâinea, cerealele, cartofii, orezul, practic baza alimentației și în momentul în care ei fac un exces, evident, dacă nu știu să-și raporteze conform, dacă fac insulină, de exemplu, o să observăm că o să apară ori o hiperglicemie, adică crește glicemia, sau din contră o să apară o hipoglicemie, scade glicemia. Deci, în concluzie, în diabetul zaharat tip 2, în special, alimentația este pe primul plan, iar în diabetul zaharat tip 1 este important să vină la pachet cu tratamentul insulinic pentru a avea un control glicemic cât mai bun.